Bună ziua, dragi telespectatori! Sunt Gabriela Sava și vă zic bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Euroferma, pe care am intitulat-o simplu Anul fără expoziții. Ora exactă pentru lumea mecanice agricole se dă la Agritehnica, în Germania. În România, ofertele se adaptează din mers. Care sunt modificările pe care compania NHR Agro Partners le-a făcut față de oferta din 2019, aflăm în această ediție. Noi venim anul acesta cu un program creat de noi. Noi ne place să creăm mereu lucruri și să optimizăm așa, să facem lucruri pe plăcerea clientului, pentru client. Asta e cumva deviza noastră a NHR Agro Partners. Consider că ceea ce ne-a diferențiat întotdeauna de competitorii noștri, pentru care avem un respect absolut deosebit și e un lucru normal. Mai ești cu toții. Și e un lucru normal, mulți dintre ei ne sunt prieteni, ne cunoaștem de atât de mult timp, este că la NHR întotdeauna am găsit împreună o cale, da? Există momente grele, știu că oamenii nu vor să vorbească foarte mult de asta, da? Există momente în care noi greșim, în care poate ei se află în dificultăți, întotdeauna împreună am găsit o cale. Și atunci ne-am gândit noi ce facem noi altfel decât restul oamenilor și noi credem că asta facem. De aia ne-am și denumit produsul For Sure. Desigur, veniți la noi și desigur vom găsi o soluție să facem lucrurile să fie ok. După programul For Sure lansat anul trecut la Romagrotech, prin care ofeream pentru siguranța fermierului și pentru predictibilitatea cheltuielilor sale garanție extinsă sau servicii gratuite pentru un număr de ore de funcționare la combine, și după ce am reușit ca împreună cu producătorul Deutz Fahr să verificăm și să reparăm în extra sezon gratuit sau cu costuri minime pentru fermieri aproape toate combinele Deutz Fahr, chiar și pe cele vândute de alți importatori, înainte ca noi, ca NHR, să preia distribuția acestei mărci, anul acesta continuăm la combine cu o garanție extinsă, cu instruirea operatorilor și punerea în funcțiune a combinelor noi de către specialiștii noștri împreună cu specialiști de la fabrică, asigurarea unei combine de înlocuire în cazul unor accidente care necesită o reparație de mai lungă durată, finanțare cu condiții atractive, cu avans începând de la zero și prima rată la anul, iar la tractoare, pe lângă tractoare de peste 150 de cai putere fabricate în Germania, la care aveam deja garanție 3 ani, am extins garanția la 3 ani și la tractoarele mai mici, începând cu 70 de cai putere. Pentru încărcătoarele telescopice? Telescopice, avem de asemenea o ofertă de finanțare foarte atractivă cu dobândă zero pe perioadă de 3 ani sau 0,49 pe 4 ani sau 0,99 pe 5 ani și cu o garanție extinsă la 5 ani. Am mărit de la garanția de 3 ani la 5 ani la JCB. Am văzut că oamenii își doresc acest lucru din același motiv, să poată să previzioneze cheltuielile pe care le vor avea în următoarea perioadă. Deci, în afară de consumabile, filtre și uleiuri, de exemplu, toate celelalte probleme care pot să apară sunt acoperite de această garanție extinsă. Iar tot vorbind de JCB, am o noutate. Știți că până acum oferam la JCB un sistem de monitorizare prin satelit LifeLink, care monitoriza utilajul, dacă lucrează, unde lucrează, în zona permisă sau la vecini, consumul de motorină, codurile de eroare care pot să apară și foarte importante că inginerul de service de la noi poate să știe înainte de a ajunge la client ce problemă este și să meargă cu piesa la el, să nu facă două drumuri, doar o dată pentru diagnosticare și a doua oară să rezolve problema, ci poate să meargă pregătit încă de la început. Și noutatea despre care vreau să vă spun este că JCB a extins acest sistem de monitorizare la orice utilaj cu motor din fermă, deci indiferent de marcă. Știm că fermierii sunt multicolori, au utilaje de la mai multe mărci. Un soft special pe care să înțeleg că se atașează pe orice? Da, deci practic aceste informații sunt obținute de ei prin satelit la centru din Marea Britanie și toate informațiile după aceea sunt transmise în funcție de țară la importatorul oficial. Deci e un lucru foarte bun și foarte util atât pentru service cât și pentru fermier.
plus că ne atenționează cu câteva zile înainte că un anumit utilaj se apropie de perioada de întreținere tehnică, trebuie schimbat uleiul, filtre și așa mai departe. Deci nu se poate greși, omul știe dinainte și serviciul poate să-și programeze intervenția respectivă. Ca noutăți oferim și tractoare Same Dorado de 70-80-100 cai putere, noile tractoare seria 6000 cu transmisie RC Shift robotizată, care asigură confortul unei transmisii cu variație continuă la preț de Power Shift. În special mergem pe modelele de 200 de cai 6205 și 6165 de 165 de cai putere RC Shift. În acest an avem ca o noutate varianta de cabină Warrior și culoarea neagră, negru metalizat, care a fost deja bine primită de fermieri la seriile mai mari de tractoare, la 7000 și 9000. Iată-ne și în fața unui mic încărcător cu braț telescopic, care este de fapt un stivuitor cu braț telescopic, ceea ce e foarte puțin obișnuit. El poate să ridice 3000 de kilograme la 4 metri, dar cu brațul extins la maximum poate ajunge la 1600 de kilograme. Este un stivuitor sau un încărcător care poate să lucreze într-un spațiu foarte, foarte îngust, poate fi 4x4 sau 2x4 și ceea ce este foarte important este că este acționat electric. Deci avem aici tot sistemul de energie al acestui echipament, o baterie care este concepută astfel încât să poată asigura autonomia acestui utilaj pe un schimb întreg până la 10 ore și în cazul în care se lucrează în mai multe schimburi există baterie de rezervă sau bateria se poate încărca de la un schimb la altul. Aș vrea să ne oprim un pic la vedeta acestui stand. Este vorba de un tractor special realizat prin modificarea anumitor componente, dar cu o mare parte din componente din cele existente la tractoarele din gama Fast Track. Este vorba de un tractor adaptat special pentru a obține o viteză de deplasare, cea mai mare viteză de deplasare terestră a tractoarelor. Este vorba de 167, aproape 167 de km pe oră, un record de obținut în Marea Britanie acum câteva săptămâni și care va fi omologat și pentru cartea recordurilor în următoarele 10 zile, din câte am înțeles, după târgul de la Hanovra. Este un tractor cu un design special, este un tractor cu un motor JCB, toate componentele JCB, cu un motor de 1000 de cai putere. Din nevoie, în permanență și compartimentele fiecărei firme pe care o vedeți reprezentată aici, compartimentele de cercetare, dezvoltare, inovare, lucrează în permanență și este chiar foarte important să menționăm faptul că în spatele fiecărui produs de aici, fiecărui produs, stau mii de ore de muncă, mii de ore de concepție, de reușite sau de nereușite, de încercări sau de greutăți întâmpinate și astăzi când vedem produsele aici ne bucurăm de ele, dar merită să ne gândim la toți care au depus un efort fantastic să fie aici. Sigur, unii cu resurse mai mari și cu rezultate pe măsură, alții la fel cu în funcție de rezultate, de efortul depus, dar în lumea mașinilor agricole există un concept de bază și anume există mașină bună sau rea. Toate funcționează, depinde la ce trebuie. Suntem în standul Pöttinger. Care sunt soluțiile noi de prelucrare a solului pe care le oferă? Știți că Pöttinger are două linii distincte, una pentru prelucrarea solului și una pentru utilaje pentru recoltarea furajelor. Dacă m-ați întrebat de utilajele pentru lucrările solului, știți că în România este bine cunoscută toată gama de pluguri. Utilajele pentru pregătirea solului imediat după recoltat, adică așa numitul dezmiriștit, care parge crusta și face cumva să reducă evaporarea apei din sol imediat după recoltat. Am mai vorbit despre acest utilaj, are posibilitatea să lucreze la câțiva centimetri pentru dezmiriștit sau dacă se demontează aripioarele de pe organele de lucru, poate lucra până la o adâncime de 25-30 de centimetri.
Apoi avem grapele cu discuri, teradisc, care se produc de la 3 metri până la 10 metri. În ultima perioadă și în România sunt câteva grape de 8 și 10 metri care lucrează deja la fermieri și, în general, cei cu care am discutat eu sunt plăcut, impresionați de performanțele acestor grape cu discuri. După aceea avem o gamă largă de mașini combinate, să spunem, grapă rotativă cu semănătoare sau un sistem multiline care înseamnă grapă rotativă sau grapă cu discuri plus o semănătoare în spate, ceva ca să poată face într-o singură trecere atât pregătirea terenului cât și semănatul. Și bineînțeles Terasem, o mașină cunoscută deja de mult timp în România, Terasem care se produce de la 3 metri la 9 metri pentru semănatul în teren nepregătit sau în mulci. Aici în târg avem o mașină de 6 metri cu fertilizare, o mașină foarte, foarte performantă și care în ultima vreme și în România este din ce în ce mai solicitată. Deși personal consider că la semănatul păioaselor îngrășământul poate nu e chiar atât de important, pentru că se poate da în alte, în alte etape cu mașină mai productivă și nu pierzi timpul asemănat cu aplicarea îngrășământului. Dar acolo unde fermierii doresc precizie și o cantitate precisă de îngrășământ, se poate aplica acest îngrășământ odată cu semănatul. În cazul Pöttinger avem un rând de îngrășământ la două rânduri de plante. Și spre deosebire de alte firme care produc utilaje de semănat în teren nepregătit sau în mulci, la Pöttinger distanța între rânduri poate fi 12,5 cm, ca și la culturile clasice, sau opțional mai mare. Dar noi mergem pe standard, pentru că în România 12,5 cm este o distanță pe care aproape toată lumea o practică. Aș vrea să vă întreb, cât din ceea ce vedem, nu doar în standul Pöttinger, ci în general la Agritehnica, este necesar și util fermierilor din România? La târg sunt utilaje, multe utilaje, care unele dintre ele poate nici nu sunt cunoscute sau sunt foarte puțin cunoscute în România. Tehnologiile se schimbă însă și se observă din ce în ce mai mult tendința de a face mai multe lucrări într-o singură trecere sau de a face un număr redus de lucrări. Și în cazul nostru, aici în târg, avem o soluție pentru care să deranjeze mai puțin solul, așa numitul strip tillage, tot la Terasem, unde există niște discuri ondulate, niște discuri iflate, care pregătesc terenul doar pe o anumită lățime în care intră brăzdarul de semințe după aceea. Adică solul rămâne nederanjat în cea mai mare parte și pregătirea solului se face cu aceste discuri ondulate doar pe o lățime de 4-5 cm. În urma căror discuri ondulate vine brăzdarul semănătorii. Din ce în ce mai mult se tinde spre lucrări de acest gen, pentru că se pierde mai puțin apă din sol și în ultima perioadă am observat cu toții că problema rezervei de apă este din ce în ce mai stringentă și orice metodă care sau orice posibilitate de a păstra apa în sol este binevenită. Sunt fermier. Ne-am întâlnit în standul acesta. Care este utilajul pe care l-ați spune și l-ați prezenta tuturor fermierilor dacă ar fi să alegeți unul singur? Mi-e foarte greu să aleg unul singur. Dacă ar fi să aleg unul singur, Terasemul l-aș prezenta în primul rând. Teradiscul e deja cunoscut, este o mașină despre care chiar am scris recent că nu trebuie să lipsească din nicio fermă. Și fermierii care au Teradisc sunt convinși de treaba asta și chiar mi-au confirmat că este. Am văzut la Cosmin Iancu. Pentru unii dintre ei este cel mai bun utilaj din fermă. Dar semănătoarea Terasem cred că este o mașină într-adevăr pe care foarte mulți fermieri ar trebui să o aibă, pentru că pe de o parte rezolvă problema semănatului într-un timp foarte, foarte scurt, la momentul optim,
cu o precizie foarte bună, atât a dozei de semănat, cât și a adâncimii de semănat, adică are sisteme care permit reglaje, inclusiv cărări tehnologice și tot ce este necesar. Este dotată cu sisteme electronice care pot să asigure lucru cu orice tip de tractor prin sistemul ISOBUS. Dacă aș putea să spun și despre un alt utilaj pe care l-aș recomanda fermierilor, în special celor care se ocupă de producerea de furaje, de silos, ar fi o remorcă autoîncărcătoare. Aici sunt câteva modele, dar oricare dintre ele este foarte bună. Remorcă care are în față un pick-up, are un sistem de tocare a furajului. Se poate produce furaj pentru siloz cu dimensiune de 3-4 cm, cu sistem de ascuțire automată a cuțitelor și de protecție la suprasarcini sau la pietre. Sunt niște remorci care, pe de o parte, acolo unde se face silozul clasic, să spunem, pe de o parte au o capacitate foarte mare de lucru și pe de altă parte un volum mare de material care intră în aceste remorci, până la cea mai mare variantă este la 100 de metri cubi, echivalent 100 de metri cubi când este presat. Este o mașină care poate fi livrată pe două sau trei axe, cu sistem de viraj pe fiecare roată și chiar cu sistem de înclinare a roților în cazul în care se lucrează pe pantă, pentru ca mașina să nu alunece spre vale. Deci e o mașină foarte, foarte utilă pentru fermierii care produc siloz și acolo unde e cazul și pentru biomasă, pentru sistemele de biogaz. De asemenea, avem tot ca noutate combine tractate și autopropulsate pentru recolta struguri de la firma Gregoar, noile modele care au fost lansate de curând și care au o serie de îmbunătățiri față de combinare din generațiile precedente și a căror productivitate a crescut foarte mult, cu sistemul de curățare suplimentară Easy Clean, cel care asigură o curățare a boabelor de strugure pentru o proporție de 99,9%. De asemenea, un echipament pentru stropit în vii cu recuperarea surplusului de soluție, denumit EcoProtect, care se montează pe combinele de recoltat struguri autopropulsate. Asta în plus față de mașinile tractate EcoProtect, care au fost deja prezentate cu alte ocazii, la alte târguri sau la demonstrații în vie. Compania Corteva deține un portofoliu foarte larg în domeniul erbicidelor, cu aplicare în post-emergență pentru combaterea buruienilor la cultura de porumb. Și aș enumera aici pe cele mai importante, mă refer la cele trei produse, produsul Arigo, principal și principal plus. În funcție de problemele pe care fermierul le are în cultura de porumb, își poate alege unul din cele trei produse menționate anterior. Dacă are probleme foarte mari cu monocotilele anuale și acestea au răsărit, iar porumbul se află în faza de 2-3 frunze, se poate folosi cu succes produsul Arigo cu această aplicare în post-emergență timpurie până la 2-3 frunze a culturii porumbului, când practic buruienile sunt competitive cu cultura de porumb, iar produsul Arigo controlează foarte, foarte bine aceste buruieni monocotile anuale și, nu în ultimul rând, cele dicotile care sunt prezente în acel moment. Să nu se înțeleagă că produsul Arigo se poate folosi până la faza de 2-3 frunze ale culturii porumbului. Singur, produsul Arigo are o flexibilitate foarte mare. El se poate folosi până la faza de 8 frunze a culturii porumbului, controlând foarte bine inclusiv buruieni graminee perene, cum ar fi costreiul, și știți că acest
acesta se dezvoltă mai târziu, fiind o buruiană termofilă. Pentru cei care au probleme foarte mari cu buruieni dicotile perene, și mă refer aici la buruieni precum pălămida sau volbura, și în același timp au probleme foarte mari cu samulastra, poate samulastra de floarea soarelui din cultura de porumb, produsul principal plus este produsul cel mai eficient în combaterea acestor buruieni și nu în ultimul rând este produsul care vă lasă terenul curat de buruieni. E, practic îi putem spune că este ca un erbicid total în cultura de porumb, dar care nu afectează cultura. El se poate aplica până la faza de 6 frunze ale culturii porumbului în doză de 440 de grame pe hectar. Pentru cei care nu au probleme cu dicotilele perene și sigur au infestări foarte mari cu graminee, care pot fi atât anuale, mohor, iarbă bărboasă și așa mai departe, și costrei, atât costrei din sămânță, cât și costrei din rizomi, recomandăm produsul principal. Produsul principal care se poate aplica până la faza de 8 frunze ale culturii porumbului. În cele 3 produse ale companiei Corteva, și mă refer aici la Arigo, principal și principal plus, doza de nicosulfuron de 40 de grame este aliniată la potențiala limitare care ar putea veni în viitor și în România. Se știe că sunt state în Europa, cum ar fi Cehia sau Germania, unde cantitatea de nicosulfuron pe hectar este deja implementată la 40 de grame pe hectar. Dar compania Corteva este pregătită în acest sens. Dar pe lângă cele 40 de grame deja existente în produsele Arigo principal și principal plus, compania Corteva are adăugat o cantitate de rimsulfuron care practic completează eficacitatea pe gramineele anuale și nu în ultimul rând pe costreiul din sămânță și rizom.